Ce-ți dorești cu adevărat în viață? Vrei să te trezești să faci ceea ce-ți place? Sau vrei decât să visezi? În viață sunt doar două alegeri. Alege să lupți sau alege să-ți ceri scuze în fiecare zi. De câte ori ți-ai spus vreau să fac asta sau vreau să încerc și nu te-ai gândit la un eșec? Nu-ți trebuie un antrenor personal, ci o voce din interiorul tău care să-ți repete: niciodată să nu te oprești, totul se rezolvă prin muncă. Ține-ți fața spre soare și nu-i vedea o umbră. Cu toții facem alegeri și în final alegerile ne fac pe noi, ne fac ceea ce suntem cu adevărat. Bucură-te de momentele tale de fericire. Aparatul de fotografiat e doar un accesoriu. Pasiunea, respectul și imaginația sunt esența unei fotografii reușite. Nu este momentul să te gândești la ceea ce nu ai. Gândește-te la ceea ce poți face cu tot ce ai. Să nu te gândești niciodată doar la bani și putere. Ei nu-ți vor salva sufletul și nu te vor ajuta să nu adune noaptea. De îndată ce vei avea încredere în tine, vei ști exact cum îți dorești să trăiești. Dacă îți dorești ceva ce n-ai avut niciodată, trebuie să fii dispus să faci ceva ce n-ai făcut niciodată. Crede în tine și în succesul pe care îl vei avea. Cum a fost? Ai visat frumos? Tot ce am spus se va întâmpla atunci când alegi să lupți. Fă-o pentru tine.